Federațiile naționale reprezentative ale asociațiilor de pensionari au organizat astăzi la sediile tuturor prefecturilor din țară proteste prin care solicită respectarea obligației constituționale de a crește nivelul de trai prin creșterea pensiilor. Aceste pensii să crească cât mai repede, nu de la 1 ianuarie și nu cu 10%. Noi cerem cel puțin 25%, 26%. Cerem de asemenea ca rata inflației să se aplice așa cum prevede legea de la 1 ianuarie în fiecare an. Creșterea pensiilor cu numai 10% în anul 2022 nu este suficientă pentru acoperirea creșterii uriașe a prețurilor la alimente și facturi cu peste 30-40%, în timp ce inflația este în continuă creștere, ajungând la 17%, se plâng pensionarii. În acest context, organizațiile pensionarilor din România solicită creșterea pensiilor cu 26%, începând chiar din noiembrie, și creșterea valorii punctului de pensie la 1840 de lei. Am fi vrut, cum văd și eu pe la televizor, să aplice legea asta 127, pentru că am ieșit la pensie cel mai nenorocit anul 2015. Pe lista cerințelor se află creșterea cu 26% a pensiilor începând cu luna noiembrie acestui an, majorarea valorii punctului de pensie la 1840 de lei, măsuri de sustenabilitate a bugetului asigurărilor sociale de stat pe anul 2023 aprobat de Parlament sau modificarea actului normativ privind transferul contribuțiilor de asigurări sociale la administratorii privați, astfel încât pentru anul viitor să nu se prevadă nicio sumă, estimându-se astfel 12 miliarde de lei care vor rămâne la bugetul de asigurări sociale pentru creșterea pensiilor. Eu am muncit, de exemplu, 42 de ani. Am pe cartea mea de muncă. E adevărat, am o pensiune mai mare, 2.300 de lei, dar nu e suficientă dacă te gândești care e costul și coșul zilnic unde trebuie să cumperi și medicamente și hrană și să plătești toate celelalte utilități. Prețurile au explodat în ultimul timp, vă dați seama. Fim solidari cu pensionarii pentru că și ei la rândul lor au fost oameni care provin din câmpul muncii. Sunt juste și îndreptățite demersurile pe care le realizează, având în vedere creșterea explozivă a prețurilor în toate domeniile de activitate, de la combustibil, energie, până la elementarele produse care efectiv traiul trebuie să și-l asigure. Acești oameni împovărați de muncă și de bătrânețe ajung să se adreseze instituțiilor statului pentru ca acest stat să le aplice și să le acorde ceea ce Constituția prevede, un trai decent. Președintele Federației Naționale Unirea a Pensionarilor din România, Dumitru Cojanu, a precizat că solicitările au la bază problemele cu care se confruntă pensionarii, creșterea prețurilor la energie și gaze, la alimente, toate acestea devastând viața pensionarilor.